Bună seara, bine v-am găsit, urmăriți Newsdesk, sunt Paula Rusu, vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Ca să ne menținem, dacă vreți, în contextul zilei, e cod portocaliu la Cotroceni. Traian Băsescu a reușit o performanță de care cred că nici domnia sa nu se credea în stare, și anume să ofere USL-ului toate armele necesare pentru a-l izola pe scena politică. O să vă arătăm 4 semne care deja dovedesc acest lucru. De la, dacă vreți, ironia pe care i-au adresat-o și Crin Antonescu și Victor Ponta lui Traian Băsescu, până la ignorarea unor scrisori foarte importante pe care le-a trimis astăzi Parlamentului președintele statului. Nu sunt singurele situații excepționale pe care le-am înregistrat astăzi. Printr-o scrisoare, vă spuneam ceva mai devreme, președintele Traian Băsescu încearcă să impună statul de drept și subliniez, nu e o greșeală, statul de drept Parlamentului. Despre ce e vorba o să vă arătăm puțin mai încolo și în același context o să vă demonstrăm cu subiect și predicat motivele pentru care Traian Băsescu, Elena Udrea, Monica Macovei se tem în clipa de față, aceasta în care vorbim, să rupă Partidul Democrat Liberal, pentru că tot s-a vorbit de la Congres încoace despre acest moment. De ce nu se va întâmpla? Stați alături de noi și veți afla. Invitații mei, doamna Maria Grapini, ministru delegat pentru IMM-uri și senator Partidul Conservator, bună seara, bun venit. Doamna Alina Gorghiu, deputat PNL, bună seara, bine ați venit. Domnul Ilie Sârbu, senator PSD, bună seara, mulțumesc pentru prezență. Îi mulțumesc pentru prezență și domnului William Brânză din partea PDL și îl salut și pe Florin Iaru, bună seara, bun venit. Vă spuneam ceva mai devreme, există motive clare care demonstrează că Traian Băsescu și-a semnat am putea spune cu mâna lui, începerea procesului de izolare pe scena politică. Și o să vă arăt doar câteva dintre aceste motive, însă, înainte, vreau să vedeți declarațiile pe care le-au făcut astăzi Victor Ponta și Crin Antonescu cu referire la situația președintelui. Da, bun. Deci o să vă arăt imediat aceste declarații. Am să încep însă cu cele 4 semne care demonstrează practic izolarea lui Traian Băsescu. Premierul și șefii celor 2 camere din Parlament au ironizat astăzi scrisorile lui Traian Băsescu. Victor Ponta și Crin Antonescu au vorbit din nou despre suspendare, însă în sensul în care îi refuză lui Traian Băsescu o asemenea șansă. PNL se pregătește de absorbția PDL prin transferuri sau prin fuziune, a spus-o Victor Ponta încă de aseară, și mai este și povestea cu numirea judecătorilor de la Curtea Constituțională. Unul lansat de Traian Băsescu, 2 lansați de USL. Domnul Ilie Sârbu, am să încep cu dumneavoastră. Da. Practic, nu știu, cum intenționează USL să folosească toate aceste situații, cum spuneam, oferite pe tavă de Traian Băsescu, nesperat? Bun, revin la ceea ce spuneați dumneavoastră, că acum Traian Băsescu e izolat. El a fost întotdeauna izolat, sigur avea susținerea PDL-ului, acolo Traian Băsescu era tot, PDL-ul executa tot ceea ce se spunea. Vedeți, acum a trăit momentul pe care eu cred că nici dânsul nu și l-a imaginat. Ca propriul partid, partidul care... De ultimă oră la România TV, consilierul prezidențial Cristian Diaconescu, fost coleg de-al dumneavoastră, domnule Ilie Sârbu, anunță pe blogul personal următorul lucru. Astăzi am decis împreună cu colegii mei să inițiem procedurile pentru înființarea Fundației Mișcarea Populară. Dați-mi voie să vă citesc până la capăt, pentru că e scurt ceea ce scrie domnul Cristian Diaconescu. Știu că acest subiect va capta atenția presei române și a opiniei publice deopotrivă, semn că noua noastră formă de expresie, care își propune să promoveze valorile de centru-dreapta, este așteptată atât ca nouă platformă sociopolitică, dar și un real catalizator pentru implicarea societății românești în elaborarea și implementarea deciziilor majore care ne privesc. Vom avea suficient timp să furnizăm toate elementele care țin de funcționarea și dezvoltările ulterioare ale mișcării populare.
fac o subliniere. Mișcarea Populară, ca să înțelegem de unde a pornit rădăcina, este acea organizație sau acea denumire înregistrată la oficiul de înregistrare a mărcilor de fiica cea mare a președintelui Traian Băsescu, Ioana Băsescu, acum 1 an și jumătate, poate 2. Se formează E o problemă. Nu, dar ne-ați dat o veste care ne liniștește complet acum. Nu, eu am o mare problemă. Cristian Daconescu face fundație sau ce, că nu-i partid. Nu se poate partid. Nu poate, știu. Nu se poate partid, că pierd tot. Dar dacă o face domnul Cristian Daconescu, atunci nu, stați, domnul Sârbu, aici avem o altă problemă. Domnul Cristian Diaconescu este de o viață întreagă social-democrat. El n-a fost niciodată de dreapta. Niciodată. Este prima oară când aud că convingerile lui sunt de dreapta. Pentru mine asta e problema. Domnule Arda, vreți să vă mai spun un secret? Nu mai putem mira. Asociațiile și fundațiile, da, care se constituie în baza ordonanței 26/2000, nu au scop politic. Trebuie să știe domnul Diaconescu, că are idee de lucrul ăsta, care nu mai e un secret. E un lucru pe care îl știe toată lumea și constat că pe blog tocmai ne povestește că vor emite inclusiv opinii politice. Nu-l lasă legea, adică poate le dăm o mână de ajutor înainte să scrie, da. Dar noi ziariștii știam că se va înființa o mișcare, pentru că ieșirea din partid este imposibilă. Și atunci singura soluție era o mișcare. Era o mișcare de tip civic. Că e o mișcare și va rămâne la faza asta. Deci ea nu va face progrese. Eu m-aș bucura să existe. Noi știm, acum aveți experiență. Nu, dumneavoastră nu v-ați bucura. Eu m-aș bucura să fie o opoziție puternică. Eu nu cred puterea când spune mi-aș dori o opoziție puternică, i-aș tăia limba puternică. Eu n-am spus niciodată. Dar opoziția nu fac ONG-urile. Și știți de ce? Opoziția trebuie să facă partidele politice. Întotdeauna în stat democratic. Dacă vă amintiți, când Adrian Năstase, acolo, în în 2003, în 2004, ieșea și ne spunea lucrul ăsta. Că trebuie să avem o opoziție puternică, trebuie să-i cred, că au dispărut cu desăvârșire. Și ați văzut ce s-a întâmplat. Ce a făcut fosta opoziție? Nu din punctul ăsta de vedere, sau poate nu ăsta ar fi motivul. Eu nu cred. Dar eu sunt liniștit dacă domnul Cristian Daconescu, dacă probabil că acolo e și celălalt consilier care... expune obiectivele pe care... Nu, dar probabil că sunt consilierii de la Cotroceni. Dacă ei sunt, înseamnă că putem să dormim liniștiți. Esențial este ce a zis Alina Gorghiu. Fundațiile nu pot să aibă opinii și statut. Este interzis să se scrie așa ceva. Deci ei nu pot să facă opoziție, nici măcar puncte de vedere publice. Stați puțin, că mai există Fundația Creștin-Democrată a domnului Bacoschi, mai există Fundația politică. Elaborează diverse poziții. Da, deci toate fundațiile, că acum și eu am fost înainte de a fi în politică în organizații neguvernamentale. PSD are de asemenea fundații. Dar fundațiile acelea nu fac altceva. Elaborează documente programatice, interacționează cu populația, dar nu poate să facă nici proiecte politice, nici să-și exprime sau să vină să facă opoziție la actualele partide. Bun, și atunci ce anunță de fapt? Păi nu știu, asta vreau să vă spun că este doar o bulă de... Este ca și cum la Timișoara s-ar înființa o fundație și este cineva și spune am înființat fundația Porumbul Verde. Deci nu are nicio relevanță politic. Pe fondul de criză trebuia să iasă domnul Băsescu cu ceva. Și atunci l-a pus pe Diaconescu să iasă. Nu mai sperie pe nimeni, nici măcar nici nu mai miră pe nimeni. Doar pentru confuzie. Aici foarte multă lume nu știe. Dumneavoastră dându-l aici ca o știre de politic venită de la consilierii de la Cotroceni, care eu cred că acei consilieri sunt pentru altceva acolo, nu să facă partide politice, inclusiv președintele este pentru altceva, nu să facă opoziție politică. Foarte multă lume care nu cunoaște în amănunțime, acum chiar crede că și se mută atenția spre această mișcare populară. Asta este tot. Bun, vă întreb domnul William Brânză. Ca să clarifică, ca și închidem povestea aceasta. Avem un articol 107 din Constituție care reglementează foarte clar legea fundației, prin articolul, prin aliniatul 1 și 3. Avem o lege din 99 care iarăși reglementează, este legea 205 din 1999, care reglementează care reglementează fundațiile și asociațiile și avem și o ordonanță foarte clară din 26 din 2000 care clarifică absolut ce înseamnă asociație și fundațiile. Vă spun că, ca și colega mea, Alina, sunt avocat și vă pot spune exact pe textul legii.
Cred că mai edificator de atât nu pot fi. Fundațiile au scop clar, asociațiile au scop clar. Bun, și e posibil că o parte din colegii dumneavoastră de la PDL, de pildă, să treacă în zona aceasta de fundație, să activeze acolo. Sigur că da, câtă vreme nu fac politică, câtă vreme nu emit pretenție de partid politic, bineînțeles, și dumneavoastră puteți face și dumneavoastră puteți face parte de la RTV, veniți cu prezența dumneavoastră și puteți face parte din asociația domnului Cristi Diaconescu, din orice institut, cum avem și noi ISP-ul, cum are și PSD-ul, Fundația și cum are și Partidul Liberal. Asta nu înseamnă că sunt opozanți politici, nu. Ei practic, dar cred că domnul Cristi Diaconescu a ascultat foarte bine discursul domnului Traian Băsescu, unde a spus că rog ONG-urile să prindă viață, să iasă în față. Și atunci știu că domnia să fie mai pe aproape. Are comandat ONG-urilor să fie mult mai active și mai Domnul Diaconescu, o fundație, adună figuri politice marcante, oameni din zona socială, iar mai apoi, peste un an și jumătate, cam pe când Traian Băsescu iese de la Cotroceni, devine partid politic, Mișcarea Populară. Stați liniștită. Și dacă s-ar putea, îl cunosc foarte bine pe Cristi Diaconescu. Și dacă s-ar putea, să zicem că legile pe care le-ați invocat noastră i-ar da pe această posibilitate. Stați liniștiți că nu o să facă. Dumneavoastră, ceea ce spuneți acum e că domnul Cristian Diaconescu bine. nu poate. Domnul Cristian Diaconescu are calități, poate să fie bun pe externe, poate să fie bun la justiție, dar nu e om de partid. Oamenii de partid, Paula, legal se poate. O fundație poate să se transforme într-un partid, bineînțeles, trecem la legea partidelor politice. Deci, o ia de la capăt. O ia de la capăt, bineînțeles. Dar datorită numărului adepților, bineînțeles, mărit la câte semnături sunt necesare, o fundație se poate transforma într-un partid politic. Toate încercările. Un PDL din care, să zicem, jumătate din membrii vizibili, pentru că în spatele lui Elena Udrea s-a așezat o jumătate de partid. 300 de voturi care îi diferențiază, sunt candidați invitabile. Dar îi folosește lui Traian Băsescu alinierea asta cu fundația. Pot activa la fundația asta, dar n-au nimic comun cu partea politică. N-au nimic cu Parlamentul, unde sunt grupurile parlamentare, unde se iau deciziile. Ei sunt în afara sferei politice. Pot să se ocupe, de exemplu, de creșterea florilor, de împăduriri, de fundația Miau, de exemplu, protecția mediului și alte lucruri. Eu sunt de acord cu ceea ce spuneți dumneavoastră, dar vă dau un exemplu concret din viața politică. Domnul Teodor Baconski are fundația și care a fost finalitatea? Finalitatea ei. Dar domnul Teodor Baconski s-a pronunțat în toată această perioadă ca om politic. Asta e altceva, personale. Dar luați-l pe Teodor Baconski. Ce a făcut în politică? Ce a reușit să facă cu fundația? Le amestecăm. Două lucruri paralele. Unu, omul pe fundație a comunicat cu totul și cu totul altceva și a făcut, cum spune domnul Iaru, conferințe, dezbateri, a elaborat documente programatice, a participat la elaborarea de politici publice și așa mai departe. Nu uitați că Baconski n-a comunicat ca președinte al acelei fundații sau ca membru în colegiul director. A comunicat ca vicepreședinte sau mai știu eu ce a fost în cadrul, fost ministru al Partidului Democrat Liberal. Deci politic el avea o funcție, era membru al unui partid. Acum, eu cred că este doar o poveste, o împachetare frumoasă această asociație, acest demers. Și am să vă spun de ce. Rețeta în prezent, în momentul actual, rețeta părții Udrea, ca să-i spun așa, de a face opoziție poate fi pusă în practică, cred eu, în afara partidului, nu în partid. A face opoziție în partid va fi destul de greu, pentru că atunci există posibilitatea ca organismul de conducere să spună: doamna Udrea, o dată, de 2 ori, de 5 ori, ia poftiți noastră și comunicați din afara partidului. Și atunci cred că și Cristi Diaconescu și ceilalți care au frustrările generate de eșecul de la Convenția PDL din weekend au găsit alt mijloc, alt vehicul de a-și exprima opiniile ca opoziție la actualul PDL. E posibil, e un scenariu.
Nu știu dacă va fi adevărat sau nu, dar gândiți-vă că Forța Civică a fost un eșec. A fost tot un partid înregistrat. Partidul domnului Papahagi a avut partid sau ce? Nu. Toate structurile astea din ultima vreme pe care președintele domnul Neamț nu are un an de zile și noi. Deci gândiți-vă că toți care au încercat și Traian Băsescu a încercat prin mai mulți vectori să genereze structuri politice. Toți care au încercat au dat de zid, cu capul în care zid. a fost efectul fundației creată de domnul Baconski? Ne amintim ce masă mare a dat într-un moment când se vorbea de criză, dăduse masa aceea de să arătau cum se mâncau unii și Doar acum ai prețul. nu la un moment. Nu știu, banilor. Ok, dar spuneam că în general, dacă faci o muncă printr-un ONG, printr-o fundație, vrei să-ți creezi o platformă, să devii vizibil și pasul 2 să faci ceva. Ei, munca domnului Baconski nu s-a văzut acum în moțiunea doamnei care a luat doar 200 de voturi. Dumnealui fiind acolo și lucrând un an și ceva la fundație, ar fi trebuit să-i crească credibilitatea și să aibă adepți pentru ceea ce face. E clar exemplu prin care putem trage concluzia că această mișcare a fost aruncată acum pe piață, pe blog de domnul Diaconescu, doar ca să mai temperăm lucrurile, cam să încerce cele două părți să negocieze. Jurnalist, este alături de noi. Andreea, bună seara! Bună seara! A anunțat Cristian Diaconescu pe blogul personal în urmă cu puțin timp realizarea Fundației Mișcarea Populară. Numele, după cum știm cu toții, a fost înregistrat de Ioana Băsescu. Ce înseamnă asta? E un prim pas spre ruperea PDL? În tot cazul, dacă e un pas, nu e un pas pe termen scurt, da? Deci ruperea PDL, dacă era să se producă, s-ar fi produs cumva până în, să spun, Consiliul CNC-ul acela care este peste 2 săptămâni. Deocamdată vedem că asistăm la un armistițiu, da? Udrea și probabil și reformiștii au ales varianta să rămână pe loc și să facă opoziție din interior, subminându-i lui Vasile Blaga și legitimitatea și credibilitatea și planurile legate de PNL. Acum, sigur că Traian Băsescu, după acel anunț de adio care îl obligă, era forțat cumva să facă o mișcare, să facă un pas. O mișcare populară. Da, sigur. Care, să nu uităm, deja a fost folosită deja în alegerile locale, fără un succes, a creat o confuzie. Într-un fel putem spune că mișcarea populară cumva a fost decredibilizată. Primul membru care anunță că va fi practic carnetul de partid numărul 1 de partid de fundație. Iertați-mă. Este domnul Sebastian Lăzăroiu. A făcut acest anunț pe Facebook în urmă cu puțin timp. Iată de socializare. Practic, asta este vectorul folosit în aceste zile atât de președinte cât și de Traian Băsescu. Mă întorc la tine, Iartă-mă, Andreea, sunt eu iară, dar nu puteam să nu râd când am auzit că primul membru este Sebastian Lăzăroiu. Tu știi foarte bine la câte gheri le-a dat, este începutul sfârșitului pentru mișcarea populară. O, Doamne! Da. Iartă-mă, n-am vrut să te întrerup. Bun, domnule William Brânză, lucrurile stau în felul următor. Traian Băsescu a câștigat la Congres pe 23 jumătate de partid democrat liberal. Practic toți cei aflați în aripa Udrea. În clipa de față avem așa, o mișcare populară lansată de consilierul prezidențian Cristian Diaconescu, care este evident o fundație. În ea pot să intre și membrii PDL, inclusiv primarii, în acest fel nu-și pierd mandatul. Alți lideri de dreapta, poate Forța Civică, poate domnul Pavelescu, poate domnul Mihail Neamțu. Eu vă întreb dacă în acest fel încearcă Traian Băsescu să-i tragă partidul de sub picioare lui Vasile Blaga. E greu să vă spun ce vrea domnul Traian Băsescu și dacă... Dar cum vi se pare dumneavoastră? E o nouă mișcare a lui Traian Băsescu după acel moment cu adio. Cred că declarația domnului președinte de sâmbătă seara nu a produs mare bucurie
în rândul membrilor de partid care au simțit și simt ceva pentru acest partid. Și în primul rând celor care au muncit pentru acest partid. Celor care, au nepăsătorilor, o le-a păsat nici de data aceasta, că nu le-a păsat de-a lungul timpului prin ce momente a trecut partidul, s-au bucurat prin prisma funcțiilor dobândite de victoriile pe care partidul le-a avut. Dar în rest nu le-a păsat. Vă spun că nu le-ar fi păsat nici în 2009 dacă ieșea Joană sau ieșea Băsescu. Nu îi interesa pentru că mulți dintre ei aveau aranjamentele făcute cu PSD-ul sau cu PNL-ul. Bineînțeles că a doua zi, vă spun că omul care a venit a doua zi din străinătate cu rezultatele în 2009 era curtea de Modogan plină, cu CV-uri în mână. Dom'le, și eu am muncit pentru partid, am pus afișe, am făcut tumbe, am făcut flic-flacuri, vreau secretar de stat, vreau director de nu știu ce. Nu-i văzusem pe oamenii aceia în campanii. Bine, istoria se repetă. Sunt sigur că același lucru l-a întâlnit și Alina și domnul Sârbu și în PNL și în PSD când au venit la guvernare. Istoria se repetă, nu credeți că la PDL s-a spart atunci situația. Da, sunt oportuniști de serviciu. Acelora garantat nu le-a păsat de declarația domnului președinte Traian Băsescu. Celor, în schimb, care au muncit și au tremurat pentru fiecare scor la alegeri, chiar și acum când am obținut acest dezastru de 15-16% la parlamentare și la locale, fiți sigur că acelor le-a păsat. Mie unul vă spun că mi-a păsat când a plecat și un coleg considerat mărunt. Mi-a păsat. Și nu mi-am făcut niciodată un coleg trădător că a plecat din partid, pentru că, a fost opțiunea lui politică și nu s-a mai regăsit. Și mi-a păsat și de declarația domnului președinte Traian Băsescu din seara de sâmbătă. Deși nu am fost la convenție, declarația dânsului n-am avut cum să nu mă miște, pentru că știți bine că am fost atât cât am putut eu prin planul politic și poate nu prin ieșirea în față, ci prin muncă. Prin ceea ce a însemnat PDL-ul. Corectă declarația domnului președinte? Doamna ministru, pot să judec un președinte dacă este o declarație corectă sau nu este corectă. Președintele a fost sentimental și a arătat că e un om care îi pasă de o viață. Pentru că, practic, când spui PDL și când spui și PD, când spui și PDL, spui Traian Băsescu. Că mi-au la revedere, însemnând că 7 ani a fost în partid. Doamna ministru, este un om sentimental. Deci n-a spus Mihaela dragostea mea, că dacă și la domnul Joană spunea atunci PSD dragostea mea, am câștigat PSD, că nu mai era ironizat încă 20 de ani de aici încolo și cât o să mai fie. Totuși domnul Traian Băsescu nu știu, nu vreau să iau nici apărare, nu sunt avocat, nu sunt nici consilier la Cotroceni. Sunt avocat, dar nu al domnului Băsescu, nu sunt nici consilier la Cotroceni să fac fundații și ONG-uri. Încerc să fiu vertical și să-mi păstrez totuși luciditatea și verticalitatea ca om politic și ca om. Nu știu, pe de o parte, v-am spus, ca membru PDL apreciez, desigur că de o altă parte s-a dat muniție grea partidului opozant, care să speculeze că a încălcat Constituția. Desigur că dacă o iei cu acu, poți să te duci și să... Nu puțin, Alina, și închid. Dacă nu-și mai lua la revedere. Din punctul meu de... Da, din punctul meu... Domnul președinte, Alina, domnul președinte a spus foarte clar, o susțin pe doamna Udrea. Și după aia v-a spus papa. Nu se poate. A spus o susțin pe doamna Udrea. Dați un pic, haideți ca să fiu... Nu înțelegem partea umană, nu înțelegem partea funcțională. A spus domnul președinte și când a spus să-l susțin pe Emil Boc în 2011. Dar tot a greșit. Și atunci a greșit. Nici atunci nu. Și domnul Ion Iliescu, eu nu spun când a dat indicații în ăsta, se tot a greșit. Deci, președintele... Da, domnul Ion Iliescu nu și-a permis să facă ceea ce a făcut domnul Băsescu. N-a zis-o, dar a făcut-o. Pentru o afirmație făcută la Baia Mare sau la nu știu unde. Când a zis că proprietatea privată e MOP. Dom'le, a fost declarația președintelui. Mi s-a făcut... Domnul senator, o frază și închid și dau cu... lucrurile stau altfel. Poți participa la congres. Deci din punctul ăsta de vedere, cred că domnul președinte nu a greșit. Desigur că și-ar fi dorit să iasă doamna Elena Udrea, pentru că a spus-o dânsul... Bun, dar vreau să vă întreb altceva. E o panică din partea lui Traian Băsescu pentru că a făcut așa. Pe 23 dimineață s-a dus la congres și a spus că partidul ăsta e partidul care a salvat România. Pe 23 seara a ieșit la televizor și a zis partidul ăsta PSN a câștigat.
FSN a câștigat, papa PDL, papa PD. Astăzi vine și spune, nu domnia sa, ci prin interpuși, este foarte adevărat, formez mișcarea populară. După ce Elena Udrea a declarat ceva mai târziu, ceva mai devreme astăzi, nu plec din PDL, vedem noi ce facem. Are niște motive foarte serioase pentru care nu pleacă. Nu poate să plece. Nu poate să plece pentru că nu vor pleca după domnia sa toți acei oameni de care are nevoie. Primari, consilieri locali. Nu au cum să plece conform legii. Exact. Paula, nu au cum să plece conform legii. Nu au cum să plece. Și nici nu vor pleca. Nu vor pleca. Unde se grăbește președintele? Pentru că asta e întrebarea. Te rog, Florin, spune. Numai o clipă. Vreau să vă aduc aminte. Convinsă fiind că va câștiga, doamna Elena Udrea a adresat domnului Vasile Blaga următoarul discurs. I l-a spus: sper ca domnul Vasile Blaga să nu plece din partid dacă va pierde. Desigur că mai sunt declarații pripite. Desigur că doamna... Da, sunt toate ale omului. Nu, în general, așa este. Desigur că doamna Udrea a crezut. Desigur că doamna Udrea a crezut că va câștiga. Desigur că domnul Blaga a crezut că va câștiga. Că până la urmă, doi competitori. Doamna Monica Macovei, părerea mea, știa clar că nu va câștiga. Hai să fim destul de obiectivi. Și asta o regie să mai rupă. Nu. Și-a dorit Monica Macovei, domnia sa chiar a crezut că ține cont partidul de sfaturile dânsei. Bun, dar să revin la povestea asta. Întrebare, Traian Băsescu, de ce se grăbește? Care este motivul pentru care face aceste mișcări foarte rapide, una după alta? Să mai revedem filmul Adio, dar rămân cu tine. Nu cred că mai este cazul, așa că de moment ce spui adio, îți vezi de cum aș fi spus. Cu Dumnezeu înainte, eu plec cu Dumnezeu meu, mă rog, spun eu asta. Dar voi rămâneți cu al vostru. Este clar că domnul președinte Traian Băsescu... Nu am spus că este drept sau nu este... Sunt oameni care au muncit pentru el până și-au dat sufletul și au ținut... Eu am fost unul din aceia, vă spun cinstit. Și nu regret niciun moment că am muncit, pentru că dacă eram în PSD, mă dădeam sufletul pentru domnul Joana Băzec, cum a făcut domnul Sârbu, dacă a făcut sau n-a făcut, dar sunt sigur că a făcut-o. Dacă eram în PNL, făceam pentru domnul Cristian Tănescu, așa mi se pare normal ca militant într-un partid acolo unde... Așa este normal, da? Bun. Deci, este clar că domnul președinte Traian Băsescu este și va rămâne un om politic și nu-l vedeți acum la anul când îi se va termina mandatul că va plimba câinele până Herăstrău. Așa zicea la o școală de vară. Bun, s-ar putea să plimbe și câinele până Herăstrău. Este din politică și se apucă de predat. Se apucă de? Predat, nu zicea așa. De predat și de îngrășinătate. Haideți să fim serioși. Și că îi învață pe politicieni să facă politică. Că știți că ar putea să învețe, pentru că el a fost monstru politic. O să citez un clasic în viață. Îi învață și acum, Paula, îi învață și acum pe tinerii politicieni să facă politică. În viață, că nu putem intra în dialog. Draga noastră, Paula Rusu. Știți cine e clasicul? Da, e adevărat. Tribunul este numai unul. Da. Deci nu va ieși din politică, nu va ieși din politică, va face politică în continuare. Din viața noastră politică, cea de toate zilele, în care oameni importanți, mari, care au jucat un rol în partid, care au făcut oameni la rândul lor, care ne-au făcut pe noi, chiar pe unii dintre noi, că în momentul în care au avut probleme, că în momentele grele, că au rămas extrem de singuri. Nu să vă imaginați o dragoste din asta platonică, absolută, în relația Băsescu-partid, nu există așa ceva. În momentul în care nu mai e președintele României, nu are alternativă, nu are ce să ofere, haideți să vorbim mai concret și mai direct, va rămâne singur și fără câine prin parc. Spuneați dumneavoastră că nu plimbă câine. Nu o să aibă nici câine să plimbe. Deci asta e o realitate a vieții noastre. Dacă vă uitați la fiecare lider mare, care au, v-am spus, pe unii ne-au făcut oameni. Poate să încerce Traian Băsescu, când nu mai ai un cuvânt important de spus, că așa poți să ieși toată ziua să vorbești, dar nu contează, fiindcă vorbele tale nu duc la decizie. Nu se transformă în decizie. Iasă acum un lider de partid puternic și spune, mâine fac asta. Toată lumea aude și mâine să chiar face asta. Iar domnul Băsescu, după ce nu-i mai președintele României, își va spune, veniți la mine că eu fac și cine îl mai ascultă? Are acum, mă rog, fundația asta care
probabil că va avea un număr cât să-i urce pe toți într-un autocar, să umble cu ei prin România, dar Haideți să nu vă face întreb mai mult. ceva, pentru că președintele Traian Băsescu sâmbătă dimineață s-a identificat cu partidul, deci a fost clar membru Cea mai de mare partid. gafă, Sâmbătă mai atâta seara- spun și am Da. încheiat. Cea mai mare gafă pentru Băsescu, eu nu-l credeam în stare Dar de în lucru. același timp îl calificați ca un om politic. Nu, să vă spun, poate să faci așa o nu cazie. putea să facă fost. mai mare gafă decât cea pe care a făcut-o sâmbătă după Deci a făcut-o și a făcut-o în S-a cunoștință de rupt cauză. de Traian partid. Băsescu știa ce Aici face. a dat o palmă destul Traian de grea Băsescu știa partidului, ce că eu nu face. vorbesc aici de Blaga, partidului, că dacă spunea, ieșea pe televizor și spunea la revedere Blaga sau adio Blaga, era un lucru și să spui partidului tău, Exact. care te-a propulsat, Exact. te-a făcut de 2 ori Confirmarea că Traian președinte, Băsescu te-a știa făcut ce primar. face la acel E grav. congres este tocmai mesajul înregistrat în sufragerie, Aici cum mai mare spuneau. Deci, tocmai Este acel egal. mesaj Asta. confirmă că Traian Băsescu știa ce face în momentul în care s-a identificat până la, cum să zic, la pierderea oricăror contururi cu Partidul Democrat Liberal. ce-i Acum folosește? se mai Abia aici constatăm că nu știa ce face, că a făcut-o la Domnul cal, senator, că era a nervos, anunțat era partidul sub și a anunțat influența sentimentelor, Dar eu acum știu, de Traian Domnul Băsescu licențiat. senator, identificat pare cu domnul ocultație. Băsescu omul care nu știe Este ce face? amul- E asta e și pentru Face- mine. Și Pare pentru omul mine care un nu semn știe de ce întrebare. face? Zic, Dar pare cum domnul a președinte Traian acționat- Băsescu omul care nu știe ce face? Domnul Brânză, cum a acționat sâmbătă seara, nu vă supărați, un lider politic important și un lider care e la final de carieră Eu zic așa. în politica importantă, că el nu mai e, nu-i Da. președinte, Domnul Sârbu, de nu-i câte nimic. ori nu ați ieșit în Nu politică cu putea să declarații facă spontano-premeditate? gestul ăsta. Să Domnul întoarcă el spatele partidului, că Domnul el are Sârbu, nevoie de partid, eu nu și vorbesc partidul greu de el, acum. nu mai are de el. Domnul Sârbu, de Domnul- câte ori nu ați ieșit cu Domnul declarații spontano-premeditate? Stați un Da, pic. când ești Se președinte, întâmplă respiri dacă adânc de 3 ori și Este apoi situație. Vă rog, doamna exprimi de... Amor, vă rog. Nu comparați mere cu pere. Nu am cumpărat niciodată mere cu pere. Nu, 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 nu am Domnul cumpărat. Sârbu Da? poate ieși pentru că n-a fost președintele țării. În momentul în care ești Și nu- președintele nu-s țării liderul cel mai important. Sunt și unul ești din lideri. public. Eu întotdeauna am avut un respect pentru Da, domnul Sârbu lăsați-mă și... să zic că chiar Da, vă am rog. o problemă cu mulțumesc. gâtul și cum să vorbesc foarte tare. În momentul în care ești public la o conferință a unui partid și spui ce spui, parcă n-a fost chiar foarte grav ce a spus la partid, dar când te înregistrezi după câteva ore în care ai timp să meditezi, să vezi și spui public, mă despar de voia Dio, înseamnă că 7-8 ani am călcat Constituția. Da? Asta o știam cu toții, dar dumneavoastră când veneați la dezbateri, cei de la PDL ne contraziceați și spuneați, nu e adevărat, n-are Noi nicio mergem la treabă. consultări. Da, nu se poate și dumneavoastră spuneți că a făcut, a știut ce face. L-ați văzut vreodată pe domnul președinte Iliescu rupt de PSD când a Nu, fost nu președinte? l-am văzut, dar și tocmai asta vă spun. L-ați Nu văzut era pe în domnul- A regulă. avut decența necesară Să ce? să nu apară la congrese, să nu dea în direct pe televiziuni, la ore de vârf, să se implice se direct. înregistreze pe Niciodată. Facebook. Așa e. Dacă a avut Că o nu se discuție evităm cu liderii Constituția. partidului, a avut-o într-un cel mai discret mod. Și câteva, pot să le număr pe Sunt degete. total de acord Orice cu face dumneavoastră. Băsescu sau ce a făcut în toți Tocmai aici anii a ăștia, apărut elementul de nici noutate. Nu mai devine o problemă, vă dați seama. Domnul Ce senator. scrie în Constituție, nu mai unește ne-am obișnuit pe tot atât de poporul. tare, Aici, că avem doar în impresia cont că așa de trebuie ce să fie. spuneți voi, eu fac ce să se vreau. întâlnească cu Asta ei. este Domnul problema. senator, domnul Nu, nu președinte avem a venit și la impresia că congresul așa trebuie PSD-ului. A fost dat tocmai aici elementul de noutate. Invitat, aduceți-vă Nu, a fost la aminte. tineret. La tineret. Da, da. La tineret. Foarte bine a Nu făcut. la conferință, nu la Foarte bine. congres. La tineret, la congresul tineretului. La o întâlnire. Mă rog, să bănuiesc că se discutau lucruri importante Nu, acolo, să da? nu plusăm. Școala nu de că vară, era școala aici de vară. rău. Facem recurs la domnul Iliescu de acum Aici elementul de noutate. Nu, făceam o Da, colaborare și de ăsta, ani președintele Constantinescu a respectat regula asta. Dar eu nu Chiar am o dacă în problemă cu final s-a discursul, declarat spun ceva. Eu învins, nu am o dar problemă a cu fost demn, a spus, discursul- domnule, nu mai am, nu mai pot. atât cu discursul Constituția nu-mi lui permite. președintelui Băsescu din momentul convenției. Mie mi s-a părut abracadabrant discursul ăla postat pe Facebook. asta am Mie spus și acolo eu, mi se acolo. pare De ala vorbim. derapajul vorbim. major. De asta Și am să vă spun de ce cred că și președintele Traian Băsescu are oarește încearcă o repliere acum, pentru că într-o singură zi a venit o avalanșă de subiecte care mai de care. Păi, scrisoarea. Numai că n-a prea băgat-o nimeni în seamă scrisoarea aia, pentru că spune președintele Traian Băsescu în ea cam ce spune de luni de zile. Și Nu, deja... nu, ce spune scrisoarea aceea arată foarte, sunt niște porunci
transmise de la Cotroceni, Da, către Parlamentului Parlament, cu către termen. premier, Deci punctul către- 1, de la punctul 1 Doamna până la Rusu, punctul a tot există, făcut-o. faceți asta, A termen tot până făcut-o. atunci. Diferența Faceți este asta, că nu termen face până tot pe atunci. Facebook. Nu, și dacă o face, din păcate, pentru dânsul, mă rog, nu din fericire, că nu vreau să spun că în asta constă fericirea noastră, că aș minți. Evident că nu asta stă fericirea, deoarece ați decis că nu mai are rost Dacă încă o nouă vorbim despre suspendare. fericire, am încheiat toată seara asta până la noapte, numai despre Poate se asta uită putem oamenii vorbi, la noi facem dacă unde... vorbim despre Da, fericire. din fericire și din păcate pentru domnul Băsescu, nu mai are cui să dea ordine. Vedeți cum începi să pierzi din putere. Acum s-a adresat. Mai bine nu o făcea. Și asta e o gafă, că dacă dai, când tu vrei să fii important și vrei să arăți că ai forță și scrii cuiva, știi că ăla execută. Dar când tu trimiți o scrisoare, că e oficială a președintelui României, și cei de acolo, că dumneavoastră spuneați că nu știți, au ironizat-o, n-au ironizat-o, cum au luat-o. Dar nu iau măsurile pe care tu le dai și cu termen, asta e altă greșeală, că dacă vorbea ca în Parlament, a vorbit la modul general. Da. Trebuie să faceți asta, Și încă asta asta. nu e subiectul zilei. Dar acum Punctul să meu vii de să dai vedere. cui dai ordine. Numirea domnului Morar la Curtea Constituțională mi se Eu pare asta au putut să o subiectul facă, zilei. fiindcă, vedeți, diferența dintre cele două. Decret pentru Morar, da, stă în atribuții, are acest drept, l-a numit. N-a discutat De acord, cu dar nimeni. vorbeam de acte și de mersuri pe care Dar președintele le celălalt- face ca să se uite de declarația Și de asta, pe păi, Facebook. asta am spus-o că de la sunt început. făcute așa de Caută repede. soluții să N-aveți iasă nicio- din criza Și eu asta. să știți- Stați, doamna Gheorghiu și Da. stimați invitați. Eu cred că acest filmuleț deja a plecat în foarte multe locuri. Normal. Tradus. Din păcate. Păi, Da. normal. Tradus. E groaznic, vă spun. Din păcate. Problema, acum eu, dar eu trebuie să europeni, întreb mari niște lideri avocați de europeni. aici, niște oameni care știu dreptul, că eu, săracul de mine, după ureche. Este normal ca la Curtea Constituțională a unei țări să vină un om care nu are nicio singură zi de judecător? Păi sunt doi Dar nu-i juriști aici, singurul caz. doamna Gheorghiu și domnul Nu e Brânză. singurul caz. Și asta a devenit, vedeți, ca și Nu e normal. încălcarea Constituției. Este A devenit cea mai așa o înaltă chestie Putin de se asta. spune, regula Acum spune că numirea un autor trebuie să judecătorilor. aibă experiență juridică. Da, da, Nu se vedeți, spune dacă că s-a trebuie făcut- să fie judecător. Dacă domnul și Băsescu a atunci- făcut o altă dată și nimeni nu s-a spânzurat de cupola Parlamentului, merge. A mers atunci, merge și acum. Deci n-are nicio problemă. Din păcate ajung Încercăm cu cazuri de la toții justiție de acolo și nu știu câțiva cum să ani le de când e rezolve. Curtea asta constituțională cu probleme și suspectată de partizanat politic și așa mai departe, încercăm cu toții un discurs, mulți mai și credem în el, de proști, că va trebui depolitizată, că va trebui puși tehnicieni acolo, că trebuie puși Schimbați în tehnicieni. Nu știu Constituție dacă- și e Vă suficient. iertați-mă. Deci cred că trebuie niște reguli mult om mai clare, care din n-are care treabă, să poți de să ieși acord. mult mai Dar dacă dificil. astăzi, vorba domnului Ponta, dacă astăzi vom încerca modificarea legii Curții Constituționale, știți ce se întâmplă? O va nega Curtea Constituțională, o va declara... Nu, până la Curtea Constituțională, și cred că aveți dreptate, intuiți perfect, îți vin cei din Europa și spun cum să modificați, v-ați angajat că nu modificați nici atribuțiile Curții Constituționale, nici nu-i luați din atribuții, nici nu modificați ideea de Schimbați componență. Constituția și atunci e Asta simplu. e singura formulă. Schimbați Constituția și în Pe clipa aia s-a terminat. pe toate zonele. Și eu vă mai dau un sfat. mai este- Schimbați Constituția cum a cerut poporul, să vedem dacă îi convine cuiva. Bun, mai este o Faceți întrebare încercarea aici. asta, să vedeți ce iese. Mișcări foarte multe, bruște, neașteptate din partea lui Traian Băsescu în numai 24-48 de ore cât a trecut. A fost filmulețul acela, a fost scrisoarea din această dimineață transmisă Parlamentului, cum spuneam, 8 porunci transmise Parlamentului, toate cu termen, între care liberarea din funcție a miniștrilor cu probleme penale până la 30 aprilie, adică e un termen foarte clar, 30 de zile de aici înainte, 30 și ceva. Doamna Grapini, eu vă întreb altceva. Vedem acum și povestea cu această mișcare populară. De ce Traian Băsescu face toate aceste mișcări? Este sentimentul clar că e izolat în clipa de față pe scena politică? Pentru că fac o completare. Numirea domnului Morar, într-adevăr, stă în pixul lui Traian Băsescu, dar USL mai are 2 oameni pe țeavă, dacă îmi permite să folosesc această expresie, pentru că urmează să se pensioneze încă doi magistrați. Mâine vor fi și numiți. va fi doamna Pivniceru și cred că domnul Valer E o Dorneanu greșeală. vor Cum fi... scoți ministrul justiției? Știți ce se întâmplă? Mâine vor fi aleși. Nu, un moment Da, să știți, a încă nu anunțat deja domnul Ponta că va fi probabil da, interimar nu la mai înțeleg, la nu mai justiție. înțeleg. Adică aveați informația asta că mâine intră și doamna Pivniceru
și domnul Dorneanu vor fi votați. Nu știam. Mâine spuneți că vor fi... Mâine la 10 și jumătate la Senat și după masă la ora 12. Înseamnă că acum vom avea Curtea Constituțională invers. Permiteți-mi să răspund. Mâine vor fi numiți. Da, pot? Aleși. Da, dați voie, îmi permiteți. Am și uitat de întrebare, nu? Deci, doamna Paula Rusu, nu-l putem suspecta pe domnul Băsescu acum, după atâtea ore, zeci de ore trecute, că deja gesturile astea sunt deja calculate. Ce a făcut acolo n-a fost calculat. Acum, ca să uităm de vestă, de perdeluță, de făcut cu mâna de adio PDL, Perdele am zis. Perdele, da. Inventează aceste lucruri. Scrisori nu-l mai interesează că nu-i răspunde nimeni. Mișcare cu domnul Cristian Diaconescu. Ca să umple spațiul public și să dezbatem. Are dreptate însă colegul de platou. Din păcate, înregistrarea aceea neinspirată pe Facebook, că putea să-și toarnă o găleată de apă rece în cap și să-și revină după convenție sau congres ce a fost și să nu mai înregistreze acest lucru. Pentru că nu numai pentru el sunt de servicii. Pentru noi, pentru România sunt de servicii. Și aș fi foarte interesată să aflu acum opinia oficialilor de la Uniunea Europeană care ne critica că noi aici, USL-ul, am făcut eu știu, tot felul de lovituri de stat. Ce spune când află că președintele, care pâra prin oamenii dumnealui acolo că USL-ul face lovitură de stat, iată ce declară public. Acum îmi iau la revedere de la voi, că nu mă mai ascultați. Deci este clar, acum face mișcări calculate. Dacă îmi permiteți, aveți perfectă dreptate, numai că am să fac următoarea observație. Spuneți-mi, dacă eu v-aș lua în clipa asta din partidul în care sunteți și v-aș pune într-un post înalt, n-ați rămâne cu sufletul acolo? Ba da. Vreau să vă spun, în nicio țară nu îi se cere președintelui să nu mai fie omul unui partid. Numai România s-a impus prin Constituție această aberație ipocrită. Și toți știm că președinții au fost dintr-o parte. Sunt ai întregii Românii, dar au simpatii și vederi de o anumită... Hai să o punem prin Constituție că președintele e și om de partid și încheie. Nu se poate, că atunci trebuie să se poate, pentru că altfel stat. Doamne, e o minciună la începutul Constituției. E o ipocrizie, e neadevărat. Domnul Ion Iliescu a rămas întotdeauna liderul FSN, ce era? PDSR. Domnul Traian Băsescu a rămas întotdeauna liderul PDL. Nu există. Dacă vine domnul Antonescu, va fi liderul PNL. Nu va fi al tuturor. Va fi al tuturor. Una este că rămâi sentimental. Doamne, Sarkozy a fost al Franței, dar a fost și al unui partid. Să fac aici nu aveți scurtă remarcă. Eu spun că doar ipocrizie. Nu se mai repetă situația nici a domnului Iliescu, care știți bine ce rol a avut în partid și indiferent cum vrei să te învârți, să le vii, nu se putea. Nu se putea. Nu se putea. Nici la Băsescu. E aceeași situație. Acum, generația nouă de lideri nu o să mai aibă nimic comun cu partidul în momentul în care ajung în funcția asta. Pentru că au promis, au criticat lucrul ăsta și știți bine cum l-am criticat și îl criticăm și acum. Deci în moment își asumă. Știți cât va dura asta până la întronare? Nu. Până când va fi numită, credeți-mă, de-a doua zi, cioc, cioc, cioc la ușă, toți liderii partidului de origine și cu cereri, și cu laude, și cu ce vreți, nu e de neterminat. Dacă nu punem clar că omul este în continuare aparține, este al României, dar reprezintă o anumită direcție, eu cred că se schimbă. Cu o condiție, se poate schimba. Reduse prerogativele președintelui prin modificarea Constituției. Și atunci, sigur că da. Dar dacă prin modificarea Constituției lăsăm prerogativele asemănătoare sau, mă rog, le mai coafăm pe undeva, vom avea aceeași problemă. Să nu credeți că un președinte de țară deodată, care de unde îl importăm, atunci mai bine să avem curaj să spunem deci trebuie să spunem pe nume sau, într-adevăr, dacă... Noi vorbim acum de ce va fi. Eu vorbesc de ceea ce s-a întâmplat. Ceea ce s-a întâmplat acum este în afara Constituției, punct. Asta e. Atunci, rolul președintelui este un rol mai puțin important pentru partidul în care provine. El are un rol important. Acum trebuie să acceptați și dumneavoastră că nimeni, de fapt nimeni, ceilalți doi președinți, niciunul nu și-a permis să intre atât de grosolan în viața partidului. Au mai chemat lideri, ori mai fie... completare, ceea ce vedeți acum că sunt mașinile liderilor, membrilor Partidului Democrat Liberal, care au fost convocați în urmă cu
o oră și jumătate la o ședință, au început să plece, este anunțată și o conferință de presă ce va fi susținută de Ioan Oltean la încheierea acestei ședințe. Eu vă spun doar atât. Am vorbit astăzi cu mai mulți membri ai Partidului Democrat Liberal care se așteptau ca această ședință să dureze până undeva târziu în noapte. Este foarte interesant. Aveți o explicație cum de s-a terminat atât de repede această ședință? Domnule William Brânză, o oră și jumătate, ce s-a discutat? Apreciez gândul. Operativitatea, da, dar apreciez faptul că au mai fost invitați parlamentarii pe la partid. Vreo 7 ani, așa, vreo 8 ani de parlamentar de PDL, nu cred că am avut așa la partid prea multe ședințe cu toți colegii. Asta e un lucru bun, că astăzi au fost chemați. Este un moment critic. Este un moment critic. Dacă vreți să discutăm, pentru că vă dați seama că n-are rost să încep să fac clișee. Sunt invitați în ideea în care cu cine rămâneți. Ioan Oltean îmi face declarații. Hai că a venit domnul Oltean. Începem zile. Cu Icle. Da, hai. Atât. Bun. Spuneți-ne care sunt concluziile primele. Deci a fost o întâlnire a grupurilor parlamentare din Senat și din Camera Deputaților cu președintele partidului Vasile Blaga. S-a analizat stadiul și poziția pe care o au grupurile în momentul acesta, care sunt prioritățile grupului. Toată lumea a conchis că bătălia politică a încetat, că grupurile parlamentare trebuie să se concentreze pe dezvoltarea unei opoziții puternice în Parlament și în afara Parlamentului, că adversarul nostru este USL-ul și că întreaga activitate parlamentară trebuie să se caleze pe acest obiectiv prioritar și fundamental. Ce înseamnă bătălia politică a încetat? Asta înseamnă că partidul are un președinte ales statutar. Deci tabăra Udrea a renunțat la contestații? Eu știu că ultima contestație a fost soluționată de către Comisia de Organizare ieri. Comisia de Organizare, conform statutului, și-a încetat activitatea în momentul în care președintele a fost ales. Din acest moment, eu cred că nu mai suntem în faza unor discuții legate de alegerea statutului, de alegerea președintelui. Contestație la Comisia Națională de Integritate, Statut și Litigi. Eu nu am cunoștință, Ok, dacă s-a anunțat, nu a fost nicio discuție purtată de această chestiune. Toți, dar absolut toți parlamentarii prezenți acolo, și am avut din toate moțiunile, au conchis că suntem în prezența unui președinte statutar ales și că trebuie să ne pregătim pentru convocarea Consiliului de Coordonare Național în vederea alegerii biroului permanent național. Dacă îmi permiteți. Inclusiv domnul Florin Popescu domnul Florin Popescu a fost prezent în sala și n-a avut niciun fel de obiecție la această constatare pe care a făcut de altfel aproape toți parlamentarii prezenți. Deci nu s-a mai cerut reluarea alegerilor? Categoric nu, aceasta este o aberație. Categoric o aberație. Domnule Oltean, doamnei Udrea cu un mesaj? Toți parlamentarii au avut un singur mesaj, că partidul are un președinte ales și că obiectivul nostru este altul acum, nu lupta între fracțiuni din partid care nu mai există, ci lupta cu USL-ul. Acesta a fost mesajul care s-a degajat din luările de cuvânt ale tuturor parlamentarilor prezenți în sala de ședință. A fost nevoie de tot circul ăsta până la urmă? Haideți, întrebări serioase dacă aveți. Domnul Cristian Diaconescu va lansa Fundația Mișcarea Populară. Dați-mi voie să salut această inițiativă a lui Diaconescu. Vine în întâmpinarea de fapt a ceea ce Partidul Democrat Liberal gândește ca partid de dreapta. Am văzut și care sunt obiectivele lansate de către Mișcarea Populară. Ele aproape că se suprapun 100% pe obiectivele Partidului Democrat Liberal ca partid de dreapta. De aceea nu putem decât să ne bucurăm și să sperăm că această Mișcare Populară se va alinia în ultimă instanță obiectivelor și politicii pe care Partidul Democrat Liberal o va
practica în continuare ca partid de dreapta. Care ar fi rolul acestei fundații până la urmă? Asta pune întrebarea domnului Diaconescu. Eu am văzut obiectivele și vă asigur că aceste obiective sunt absolut corecte, sunt oportune și se suprapun pe obiectivele Partidului Democrat Liberal. Și de pașii privind renodarea relației cu Traian Băsescu? Partidul Democrat Liberal va rămâne întotdeauna un partener al președintelui Traian Băsescu și vom face absolut tot ce este posibil să recâștigăm încrederea președintelui și să fim în continuare parteneri, așa am fost de ani de zile. Președintele Băsescu nu poate fi neglijat de către Partidul Democrat Liberal. Este omul care a plecat din partidul pe care partidul iubește și sunt convins că vom identifica căile prin care noi să ne apropiem din nou de președintele Partidului Democrat. De președintele României. Populară anunțată de domnul Diaconescu ar putea constitui nucleul unui partid la care să plece anumiți colegi de ai dumneavoastră nemulțumiți? Nu avem nicio fel de reținere față de acest lucru și v-am spus, repet, salutăm mișcarea populară a lui Diaconescu. În această seară s-a discutat și despre alegerea funcțiilor în BPN? Nu. A fost o discuție doar strict legată de viața parlamentară. Vă mulțumesc. Comunicat de cine a venit? Nu. Vă mulțumesc. O seară bună. Da, pe mine m-a frapat declarația domnului Ioan Oltean în care a spus că îl așteaptă înapoi pe Traian Băsescu, pe care partidul îl iubește. Sună interesant. Interesantă este și analiza pe care a făcut-o, așa scurt, pe doi. A răspuns foarte interesant la domnul ultima Ioan Oltean, cu referire la mișcarea populară. Nu. Ultima, acum, care puțin am trecut repede peste ea. Cred că n-a înțeles întrebarea. Întrebarea reporterului era: ce credeți dacă domnul președinte Băsescu formează o nouă formațiune politică? Și a zis că nu avem nicio rezervă. Cred că nu. El avea răspunsul pregătit, dar n-a ascultat întrebarea. Deci întrebarea era clară, dacă face un nou partid. Răspunsul nu era. Dar e o imposibilitate. Iertați-mă, e o imposibilitate. N-au o rezervă pentru Traian Băsescu. Dar n-avem nicio rezervă să plece unii la un nou partid. La declarația lui în ansamblu a fost magistrală. Dacă vrem un exemplu de... Bun, dar am vorbit despre faptul că platforma, și este foarte adevărat, același lucru l-am remarcat și eu, platforma descrisă de Cristian Diaconescu pe blogul personal seamănă foarte tare cu proiectele pe care le-a desfășurat în toată această perioadă Partidul Democrat Liberal. Eu vă citesc așa foarte pe scurt: modernizarea României, reformă constituțională, stimularea clasei de mijloc, locuri de muncă pentru tineret, criterii de integritate pentru clasa politică adaptate la valorile Uniunii Europene, reforma sistemului de educație, etc. Electoratul îi cunoaște și pe domnul Diaconescu și pe ceilalți domni care au semnat, raportându-i la ambițiile astea pe care le au, sigur, luate din programul partidului, înțeleg. Cine ar putea să vă întreb altceva. Este posibil ca din PNL, de pildă, să achieseze cineva la această mișcare populară? Partidul Național Liberal. Poate așa vreo doi nemulțumiți dacă există sau unul. Haideți să o discutăm la nivel de principiu, pentru că generăm o confuzie. Poate să înscrie oricine într-o asociație cu condiția să îndeplinească acele criterii. Văd că surprinderea mea este că au așa de justiție să văd că se înscrie deja cineva în această asociație care n-a fost înregistrată și ale cărei criterii nici măcar nu sunt făcute publice. Domnul Gheorghiu, s-a înscris un funcționar al statului, un consilier prezidențial. Eu sper ca domnul Lăzăroi să-și dea să-și dea demisia din funcția de consilier și să se ducă la asociație. Stați puțin, că este și purtătorul de cuvânt despre care scrie pe surse.ro că s-ar fi înscris domnul Bogdan Oprea, purtătorul de cuvânt al cotrocenilor, s-ar fi înscris. Colegii mei l-au sunat, am încercat să stabilim o legătură telefonică. Domnia sa spune așa: subscriu aceste inițiative, nu vreau să am nicio intervenție telefonică, subscriu este egal cu mă înscriu, pentru că se bat cap în cap, nu prea. Sunt de acord și poate, da. Stricto sensu ar putea, că subscriu. Adică la ceea ce e scris, mai subscriu. Iertați-mă, eu nu cred că un consilier prezidențial are voie să îndeplinească orice altă, să intre într-o asociație, că poate să fie una fascistă, poate să fie una criminală, poate să fie una a braconienilor. Nu se înregistrează ăsta de către tribunal, dacă e fascistă sau criminală. Doamna Gheorghiu, hai să fim serioși, avem. Nu,
suntem serioși, că alții am mai practicat asta Alina, cu numai un ONG-urile, moment. dar Deci are foarte ai mare niște dreptate. obiective foarte Nu clare. te scrii nimic. Numai un așa. moment, o fundație interacționează cu instituțiile statului. Dacă fundația, cum eram eu cu fundația pe vremuri, voiam să fac un memoriu, îl făceam la președinție. Păi cum îl fac eu acum la președinție? O fundație, Da, dacă e altceva, consilierii... incompatibilitatea Păi, de ordin, este incompatibil să dacă fie... interferează cu activitatea, Exact. aici suntem de acord. Păi asta Eu nu spun. știu să o explic, că nu mă pricep la întrebări. Eu cred că ați alocat prea mult timp, da, sigur, Aici a fost suntem de breaking acord. news, era interesant, pentru o inițiativă care nu va duce nicăieri. Să nu fiu mai dur în au ratat exprimare. în primăvară Dacă asta ziceți că am momentul alocat campaniei prea de mult timp, 2%. luăm o scurtă pauză. Exact, Vă ca să spun mai- ceea ce discutăm imediat după această pauză, motivele pentru care Traian Băsescu a recurs la realizarea acestei mișcări populare. O să vă arătăm de ce acea ipoteză a ruperii Partidului Democrat Liberal ar fi fost fatală și ar fi rupt cu adevărat gâtul politic vorbind, așa poate că mai există o șansă. Și vă spuneam cele 8 porunci transmise astăzi de la Palatul Cotroceni către Parlamentul României. Imediat. Așadar, președintele Traian Băsescu, cel care anunța acum 2 zile că pleacă sau se delimitează, nici nu știu exact cum să formulez ca să fie cât mai corect, din Partidul Democrat Liberal. Da, teoretic a plecat în momentul în care a fost ales. Nu, Deci, teoretic n-a plecat, că nu avea cum să fie acolo, teoretic. Da, dar el era nu, acolo. în momentul în care a fost ales m-am exprimat cât se poate de clar. Era Constituția acolo. spune că nu mai are niciun rol Așa politic, spune. că are rol de mediator, că este deasupra partidelor politice. S-a demonstrat în ultimele zile că nu este chiar așa. E bine, președintele nu-și poate lua cuvântul înapoi, plec din Partidul Democrat Liberal, dar face altceva. Face o fundație, Mișcarea Populară, fundația fiicei domniei sale înregistrată în urmă cu ceva vreme. A fost discuție și pe atunci pe marginea acestui subiect. Și să o luăm așa, cine sunt primii membri în această fundație Mișcarea Populară? Domnul Sebastian Lăzăroiu, consilier prezidențial, domnul Iulian Chifu, consilier prezidențial, domnul Bogdan, purtător de cuvânt la președinție. Spune ceva Incredibil. acest fapt, domnule William Brânză? Păi sunt Aceste fapte spun ceva? Doamne, ca om simplu, așa, dacă stai să te gândești, fundația a fost înregistrată de doamna Ioana Băsescu. N-a funcționat deloc un an jumătate. Și ea are, la ora actuală, dorința de a se înregistra, pentru că n-ai unde să te înregistrezi, că am înțeles că nu este dusă la tribunal, nu este încă înființată, deci unde să te înregistrezi, decât poate vă la o gazetă de perete să te înregistrezi, să-ți pui denumirea vreau și eu, în altă parte n-ai unde. Dar apreciez dorința celor 3 consilieri prezidențiali, de la stânga la dreapta, la dreapta la stânga tot 3 NS, peste că vor veni și alții, dar este bine că oamenii președintelui vor să intre, pentru că într-un an de zile le se vor termina locul de muncă, vor trebui să-și câștige și ei traiul din ceva. Nu, până acum au stat într-un loc călduț acolo, unde, pe care l-au și meritat dacă au fost acolo, dar vin momente mai grele de la anul când trebuie să și muncească. Atunci poți să-ți câștigi salariu, bine într-o fundație. Nu, sau într-o firmă privată. Serios. Eu aș vrea într-o firmă privată, că au zis că se dreaptă să-i doară sufletul când au de plătit un salariu. Asta i-am spus și eu. Fiecare care pleacă de la post să se ducă într-o firmă cred privată. că și meritau, pentru că nu am eu niciodată cum să nu recunosc experiența și profesionalismul domnului Diaconescu, pe care sincer chiar îl apreciez ca om politic, ca diplomat, ca ce doriți dumneavoastră și cred că sunteți în asentimentul meu. Am rezerve față de ceilalți pe care îi cunosc mai puțin, dar sunt sigur că ei s-au cântărit din punct de vedere al societății civile când îți dorești, pentru că atunci când vrei să intri într-un partid politic, te cântărești acasă. Te cântărești acasă. Niciunul sunt n-a eu o candidat figură. vreodată. Sunt eu, nu nici domnul Chifu, nici domnul Lăzăroiu. Dați-mi voi să termin ideea. Când vrei să intri într-un partid politic, te cântărești acasă. Dacă intri în partidul ăsta politic, aduc un plus valoare, aduc și o plus adică valoare. spuneți că Mișcarea Populară este sămânța unui partid politic. Nu, altceva vreau să zic. Dar, deși nevroind să intre într-un partid politic, domnul Lăzăroiu fiind beneficiarul, totuși, pentru câteva zile, a ceea ce înseamnă un partid politic, câteva luni, în zile, dar vreau să cred că, înainte de a lua această hotărâre
care, iată, a captat atenția presei, ceea ce face domnul Lăzăroiu, eu cred că s-a cântărit acasă ce oameni mari vor fi ai societății civile. Pentru că, de adevăr, dacă n-a reușit doamna Pipidi, dacă n-a mai reușit alți domni, pe semne că la anul vom vorbi de importante mișcări ale domnului Lăzăroiu. Informația corectă, cu o singură... Unde am dat eu incorect? Nu, e bine până să dăm informația corectă. Problema e am fost corect și că dumnealor au fișa postului și sunt consilieri prezidențiali. Ai voie, legea îți permite. Da, trebuie să stea la serviciu, nu la fundație. Legea îți permite, vă dau legea ONG-uri. Legea îți permite să fii membru sau simpatizantul unui, dar dacă tu începi să te implici, și bine ați punctat la un moment dat, fundațiile și ONG-urile pot fi și de utilitate publică. Într-adevăr, numai puțin, Paula Șermin. Legea din 2012 limitează destul de mult ceea ce înseamnă utilitate publică. Dar în cazul în care tu ai un demers către președinte și către Parlament și vrei să fie sprijinită din componența ei, este un consilier prezidențial, într-adevăr, aici este o mare problemă de vom vedea, pentru că presa va fi atentă la ce se întâmplă. Domnule Sârbu, eu văd lucrurile așa. Traian Băsescu a ieșit emoțional, a spus la revedere PDL, la revedere PD, sunteți niște feseniști. După care a dormit puțin ieri și astăzi și în momentul în care s-a trezit a ajuns la aceeași concluzie la care am ajuns și noi. Dacă rupe PDL, rămâne fără aleși locali. Adică cei care susțin PDL-ul, primari, consilieri, în momentul în care pleacă din Partidul Democrat Liberal, își pierd mandatul. În al doilea rând, fără aleși locali, nici un partid nu are infrastructură electorală în perspectiva care urmează. Și nu în ultimul rând, PDL ar deveni, dacă vreți, o monedă de schimb sau un subiect de negociere de troc între PSD și PNL în USL, pentru că deja s-a vorbit despre înghițirea acestora. Știți că e așa, nu râdeți, că știți că e așa. Eu vă întreb altceva. Ascult cu atenție. Ce va face Traian Băsescu de aici încolo? Va face tot ceea ce a făcut. Încearcă acum să iasă din încurcătura în care a intrat singur. Și va fi foarte greu, că nu prea are multe direcții pe care ar putea acum să se înscrie. Prima care a făcut-o azi e penibilă, nu vă supărați. Dacă el crede că prin fundația asta, cu cei pe care i-am auzit aici, că i-a spus dumneavoastră că sunt membri, va rezolva problema, marea problemă politică a dreptei, se înșală. Împăcarea cu PDL-ul, din câte am văzut, e doar așa, pe jumătate. Doamna Udrea astăzi a spus că rămâne în partid, dar face opoziție. Ceea ce nu se poate, știm și noi. Face o dată, de 2 ori, a 3 oară, spune președintele partidului că poți să-ți cauți alt partid. S-a încheiat timpul nostru de emisie. Dacă doriți să încheiați. Ce să mai închei? Mulțumesc! Nu, îmi pare rău, așa, ca om politic, că nu am crezut niciodată că Traian Băsescu ajunge în situația asta. Da, vă mulțumesc că vin știrile serii cu Laura Chiriac. Puteți trece de suferința asta. Mulțumesc pentru prezență, pentru comentarii.